Și nu ți-i minte. Era Ce ocazie, coropca, bre. Cât să lipsești, ții? Cât îți lipsești? Câți bani îți lipsești, ții? 40 de lei. Care 40? Că data trecută mi-ai spus 30. Adică o deseatcă a rămas, că... 30? Eu 30. să-i fac ce să-i dau în pula mea și nu mă zăibiști, nu împli viața marhală, reală. Nu ne spune nici așa, băi. Nu, dar ce îmi spui tu, dacă ți-am lămurit de 100 de ori, că n-am pus eu mâna pe bani. Dar dacă tu îți lipsesc 30 lei, eu ți dau, nu? Mă înțelegi ori nu? A să-i fac să-ți dau, că nici pohui 30 lei, nu ți-i fure de la neatari. Mă duc și ți-i dau. Și gata, să nu mai și vorbi. Viteo când spune 50, tu îmi spui 40, care 40? Dar trecut îmi spune 30. 30 de lei, băi. 30. Asta eu și spun, să-i lucrez și să-i dau. Dar n-am pus eu mâna, tu mă înțelegi că n-am pus eu mâna banii și... Dar cum să dispară banii, bre? Eu cu el, cum să dispară banii? Am rămas eu la 30... Câte zile am dormit eu la Natal? Ți-a dispărut un ban? Atunci eu am fost să-mi luat banii și încă îmi plătesc mahala asta cu mătrav, că eu ți-am luat să-i bani. Care mahală, bă? Dar până i-a spus Vitioc și încă nu știu cine ne-a mai spus. Cine? Vitioc ăsta de la Moică mi-a spus. Ți-ți lipsesc. El va și ne-a spus 50 de lei să lipsesc. Ei. Băi, nu mă fotografie, bleacă. Fotocâră, bleacă. Ia de la...